Stai, pupă sau te... Mi-o dai sau ți-o iau? Hai, mamă, stai. Mariana, dai! Cristina, cred că te urăște că ți-o lăsat anul ce mă lăsat în brațe la aia ca să mă țină la narodul ei. Amore, vieni da mamma, vino la mine, hai vino, vino la mine. Ha ha ha.